Voi, că oricum mai Nu că want. iau wanted. Gata, mă, Oh, uite-l mai aici. want. N-am wanted. N-am wanted. Uite-l aici. N-a pun Băi, gura. vedeți că eu filmez acum. Udi, AFK. AFK. E unde îi dă Udi. Bro, Spam. Blin, Ia uite Udi AFK. stai pe loc. Ești unica mea salvare. În momentul. Bă, greu, dacă vrei să faci materiale cu burrito, vezi că ți-am lăsat burrito acolo. Ce greu face? Mă pun pe slap. Mă pun pe slap. Omule. Ești? Nu e, stau pe slap. Mă pun pe slap. Bă, faceți-mă pe ăsta să piardă liderul. Liderul. Am admin. Filmează ăsta, bă. Da, mă-l filmez. Ține mult, mult. Lasă să filmezi. Dacă se pune, ia. Admin. A, uite, unde Iată că mă duc lângă el și să-i zic dacă vrea materiale. Dacă poți să mergem undeva să iau să vedem. Nu te aud. Unde e bă ăla? Mamă, că tot ăsta AFK, bă. Încă filmezi? Da. Îl filmez până se scoate de pe AFK. Și zici tu acolo frumos. Salut, Udi. Da, îți faci uite. De-abia aștept să revină, să vezi ce zic. Bă, câte materiale ai? Eu? Dă și mie 30 ca și ți le dau înapoi mâine, te rog. Nu Îl dau eu, Te Tony. Te-i Îl dau eu. levelul ăsta. Dă-mi-le pe bani, dă-mi-le pe bani, 150, 120k. 120k? Hai bă, swag, vinde-mi. ți le dă ăla, mă. Îți dau eu, Cine bă. mă? Hai vină la acasă la poi. O, cam gil, ia. Deci stai. Blin, 162 secunde. Vezi, poate poți să vii să mă iei. Blin. Mai repede. Aștept să se facă și 15 minute de când se pune AFK. De când e AFK, pardon. Să vadă în videoclip. Păi nu mai are Stai mult. mă că nu dă doi. Nu mai are mult până. Mai dă bă și admin. Am dat, Să se am vadă. dat în continuu, admin. Eu unde eu. Și mă da să se vadă clar acolo pe el. Băi, bă, tot cât Dați-vă mai ai. unul pe forum la plângere admin. Cred că e acolo. Și răspunde. Bă, 132 secunde. Da, bă, dar trebuia să dea bărâbul forum. Da, dar n-are voie cu on duty. lasă că te las. Păi știu. Bărâbul. Gata, l-ați filmat? Filmez Da. eu. Ah, Blin, Blin, tu erai în burrito? Urmează până iese. Bă, am și poză. Uite, frate, de ce ai ieșit? Nu prea mai. Uite, Ia să plângere te aduc Udi. păitașul. A răspuns? Ia să te Răspunde, aduc da, acum un păitașul. minut. A răspuns Da. acum un minut? Înseamnă că o să revină. Păitașul Oricum, nici a asta ta. destul. Uite, E tu ai păcat. făcut plângerea, tu E- mai Da, dau mă, știu, 10 i-am făcut eu minute. pentru anul ăla. E pe casă și de greu cheie. Da. Am și eu. Eu- Nu? Ai. Eu am... Sau n-ai? Poți să Lasă-mi nu poți să dau cheia, că eu doctor. stau mai mult. Da, Dacă și este ăsta plin, eu de stau ca la... prostul după aia și nu mai pot să fac materiale. Abia lași și tu contul AFK în noaptea asta? Plus că ai chiar de la reflex. Îmi zici când e de treabă, da? Bă, știți pe aia de nemură, aia de nebubuie? Da. Bogdane, vezi că filmez în momentul ăsta. Taci mă în pula mea. Mă, Ziseră da, că te anunț. să jefuiesc banga cu ei, mă duceam acolo, eu mori pe toți. Mafiot. Grod, mă piși pe tine și pe filmul tău. Ce vrei, mă? Mă piși pe pe tine și pe Audi. filmul tău. Sus și pula, mă, ratatule. Eu filmez pe Udi AFK un tuti. Așa, și ce mă doare cât în Și o să Băi. mă bucur să advertisment. Din cauza Da. mea, dacă nu-i retrăgeam plângerea aia, atunci luau două dintre Pula ele. mi-a căzut pe casă. E 3 noapte. Ce? Și patru, Și ce, mă, frate, n-are voie AFK un duc? Băi, Mă interesează pe mine cât e ceasul. păitașul, Da. vină încoace la acasă la tine sus să dai loc la burrito. Hai că m-ar obi Eu să nu fac mai 15 sunt pe minute. joc. Să-ți dea ăsta, să-ți dea Eu sus. greu. Ho, mă, că Să-ți dea- filmează, lasă-l. Greu, hai că-l filmezi de aici de sus, vede. Eu l-am filmat până acum, mă. Păi hai sus pe casă. De ce? Nu te du, bă, stai acolo. Băia poliția, fii atent că mă urmărește polițist. Hai la ca să-mi dai loc ca să mă duc eu singur. Hai, Da, bă, mă. Tony, vino, ia, mă. Du-te și dai loc. Că am ieșit. Ăsta. Hai greu.
Nu grău, Suexeu spunea. Ce mă, și-o cu polițist? Întoarță Vezi că l-am capul. deschis. Opa. Ah. Opa, Audi tot AFK. Opa, tocmai s-au făcut 15 minute. Da? Da. Scrie Africa. Blind, intră în polițist, blind, intră în polițistul ăla. Așa, bravo. Haide toți, Și pe acolo și la slash admin să vadă unde. că încă e un dit, da. Haide, dăm repede. Deci, haide. Gata, oprește frate, frate. Pune și o melodie, un dubstep de la nebun sau o manea ceva.